I
Lumina asta și nașa mare, din toată inima, din partea lui și cu mare, a dat 500 de euro pentru fiii lui și pentru rășina numărul 1. Rămână din suflet. Și toată lumea prezentă la nașul mare. Hai să auzi melodia, strică cu mine, te iubesc, că e vorba de iubire maximă, de tot ce înseamnă viața frumoasă. Strigă cu mine, strigă cu mine.